Stai așa, te rog frumos că nu mai pot. Ulu, Doamne, ce bine că nici eu nu mai puteam. De ce fugi, mă? Păi tu pe mine mă întrebi, tu de ce fugi, mă? Păi, eu fug că mă alergi tu. Eu te-am văzut pe tine că fugeai și am crezut că ne alergă cineva. Păi eu am fugit, fiindcă nebuna aia din capătul satului unde mă duc eu a strigat, fugi că vine bărbatul meu. Care nebun ai fost tu din capul satului? Nu știu, bă, una blondă, mai scund așa de înălțime. Stai cumva la un gard verde la care nu merge poarta? Da, fix la ea. Tu știi cât mă ține mereu să sar poarta? Știu că și eu la fel fac. Și tu umbli pe la ea? Da, de vreo 20 de ani. Ai prioritate, eu sunt de 3. Și cam cât de des te duci tu pe la ea? Păi marțea și joia după servici, că e bărbatul plecat la muncă, da? Tu? Lunea, miercurea și vinerea, că marțea și joia eu sunt la lucru. Deci, tu ești ăla de striga... Da, eu sunt ăla de pe care striga ea că vine acasă. Păi, poate repari și tu poarta aia, că pe mine mă cam doare piciorul la cât am sărit. Că doare piciorul, hă?